victorie cu 3-1, ați luat gol pe final, din păcate. Fericirea am câștigat, nu e din păcate. Un meci bun, cred, din partea elevilor mei. Un pic a fost tracul de prima repriză, pentru că, normal, avem o mie de vârstă scăzută, 20 de ani, aproape 21. Echipa are 7 jucători noi, dintre care toți în primul 11. Mi-era un pic teamă de lucrul ăsta, că o să aibă probabil un trac așa la început, plus că jucă cu Zalău, echipă care s-a întărit destul de mult, am zis și înainte, jucători cu experiență, în ligii 2, ligii 1, dar una peste alta, cred că e victorie meritată 100%. Andrei Pop, hat-trick în ultimele două amicale, hat-trick și astăzi, dacă o ține tot așa, Andrei Pop trebuie să dea minim 20 de goluri. Asta e pariul meu cu el și dacă o să fie serios, chiar și azi am mai avut putea să dea liniștit și al patrulea și al cincilea gol. Dar trebuie să muncească în continuare, atât el cât și ceilalți, pentru că, până la urmă, e un meci. A trecut un meci, ne bucurăm, ne mâine luăm de la capul și ne gândim la meciul de la Cugir. Cum vedeți meciul de la Cugir? Cu o echipă bună pe teren propriu, dar o să-i analizăm săptămâna asta. Nu o să fie ușor, că e o deplasare, dar noi ne antrenăm să încercăm să câștigăm toate meciurile. Ce față porți? N-a avut nimic. În afară de gol, nimic. Nu știam asta. De multe ori sunt atent mai mult la echipa mea, să văd ce face echipa mea. Când o să fac analiza meciului, o să mă gândesc, o să văd și ce a făcut Zalău. E clar că și ei sunt au mulți jucători noi și probabil o să fie, de la meci la meci, o să arate un pic mai bine.